Bună seara, ne aflăm în runda 17-a concursului E sigur că riști. V-am mințit, suntem tot în binecunoscuta rundă a doua a concursului. Dar mai bine să cunoaștem concurenții. Cu minus 3 milioane de fire de păr în cap, domnul Benone Sinulescu. Cu minus 100.000, Stevie Wonder. Și cu 1.000 de lei, domnul Ernest Maftei. Mor prăda hoț, mor furat. Cu 1.000 de lei și pușai pe vremea mea, bă. Domnul Maftei, lăsați că mai e timp să recuperați. Aveți timp, stați liniștit. Poate matale mai ai timp, eu nu prea mai... Cum ziceți dumneavoastră. Dar mai bine să vedem ce domenii avem în această rundă. Acestea sunt melci maligni, văduve virgine, ațe, pisici bâlbâite, Tele7 Viziuni FM și culori paralele. Pentru început alege domnul Benone Sinulescu, are cei mai puțini bani. Vă rog să alegeți un domeniu. O să aleg peruci bâlbâite. Poate pisici bâlbâite, că n-avem peruci bâlbâite. Păi peruca asta din ce crezi că e făcută? Din păr de mâță zât, dă-te dracu. Aoleu. Domnul Benone, vă rog să-mi spuneți suma. 300 de mii de oi când treci cu turma pe la noi. Este un cântec care îl cântam pe vremuri cu Dolăne... Cu Sărăroaica. Încurc femeile tot timpul. Bine, lăsați. Pis. Haideți să vedem întrebarea, mare atenție. Pis, da. Domnul Benone, întrebarea este următoarea. Cum se numesc pisicile birmaneze? Să vedem răspunsurile. Domnul Benone? Vis sau moarte? Păi de ce vă interesează? Cum de ce? Că ălea vii mai fug câteodată. Zât, dă-te dracu de aici. Ok. Domnul Stevie Wonder. Păi n-a scris nimic. Cum n-am scris nimic? Păi da, nu scrie nimic aici. Pe ochii mei, dacă vă mint. Păi eu nu văd nimic, domnul Stevie. Nici tu nu vezi nimic. Frate! Frate, aici, stai cu minte. Stevie Wonder. Și domnul Maftei? Încă mai pot, tată. Domnul Maftei, păi întrebarea era despre pisici. Păi știu, dar de la o vârstă nu ne mai interesează femeile, știi cum e? Da. Stimați concurenți, de această dată răspunsurile sunt greșite. Răspunsul corect era mâță. Mâță! E atât de simplu. Hai să trecem mai departe. Alege domnul Stevie Wonder, vă rog frumos. Mi le mai citiți odată, vă rog frumos. Cum să nu? Deci melci și maligni, văduve virgine, pisici bâlbâite, ațe. Dumneata, cred că faci mișto de mine. Că nu poți să te verifici, auzi, ia pipă e-mail. Să vă pipăi un domeniu? Da. Uite, de exemplu acesta, hai să vedem. Pe văduve virgine. Extraordinar, extraordinar. Nu ți-o rușine, bă, nu ți-o rușine să pipăi văduvele, ia uite. Când de fapt există atâția bărbați. Domnul Benone, vă rog foarte mult. Da. Să vedem întrebarea. Aceasta este: cum se numește o femeie fără bărbat? Să vedem răspunsurile.
Domnul Stibi? Aoleu. Vă rog frumos să ne citiți ce a scris. Imediat. Du-te, dracu! Vrei să-mi scântezi degetele? Stați cu minte, stați. Domnul Sinulescu, ia să vedem ce a scris dumneavoastră. Dolănescu. Domnul Benone, am zis femeie fără bărbat. Mă scuzați, vă rog. Și domnul Maftei? N-am scris nimic. Femeie. Mă, parcă am auzit eu de așa ceva, dar de mult, de tot. Da, olo, domnul Ernest. Pare foarte rău, nici de această dată n-ați dat un răspuns corect. O femeie fără bărbat se numește fericită. No. Păi se poate. Pare foarte rău. Atât de simplu. Inutilă, domnule prezentator. Dumneata ești inutil, vă rog foarte mult, nu mă jigniți, da? Nu, tată, stai așa, ziceam de întrebarea cu femeile, e inutilă. Și nu mai trebuie nouă femeie la vârsta asta, domnule. Mă rog, domnul Maftei, e ultima rundă, mai bine alegeți un domeniu. Eu aleg paralele. Iată, scrie acolo. Lăsați paralele. Culori paralele. Atunci dă-le dracu, păi. Vă rog suma. Păi, dați-mi 10.000, spun și o osnavă și plec, e bine? Întrebarea este următoarea. Curcubeu se mai numește și ro? Vă rog să completați. Domnul Benone Sinulescu, ce-ați scris? România. Apropo, chiar de ce cântați împreună cu ei? Pentru că am vârsta lor însumată. Domnul Stevie Wonder. Ce e la curcubeu? Păi cum să vă explic? Este ceva care apare când plouă. Un fel de igrasie. Igrasie, n-ați înțeles nimic. Și domnul Maftei? Tată, eu am scris Viagra, tată. Domnul Maftei, dar... Ce? Dar numai la prostii vă gândiți, domne. Nu, tată, e culorile curcubeului. Verde, indigo, albastru, galben, roșu și albă. Da. Da, numai că sunt în altă ordine. Ce e aia ordine? Lăsați, domnul Stevie. Haideți mai bine să trecem... Ce e aia, haideți? Să trecem la un concurs adevărat. Ce e aia adevărat? Pipăiți-mi și mie adevăratul. Te rog frumos să taci, da? Ce e aia taci? Băi gura, da? Ce e aia gura? Pipăiți-mi și mie gura. Băgați publicitate până-i pipă eu gura. Băi, Stevie, băi, ce naiba... După care intră publicul, da? Auzi, ce trebuia să facă la concursul ăla de râs? Păi o să-i se dea un scenariu. Ce scenariu? Scenariu. O să vi se dea niște foi pe care... Bă, nu pe care, cu care, bă? Să-i dai mai multe vor, că mi s-a terminat hârtia la WC-ul. Bine, asta după ce am terminat maculatoarele din clasa a 4-a. Auzi, domnule, dumneata n-ai servici, domnule, n-ai ce face. Du-te, domnule, și lasă-mă să explic femeii. Dar de ce? Ce să explici? Că sunt curios. Să văd ce explici, cum îi explici și mai ales pe unde îi explici. Și, domnule, ești gelos? Nu, sunt curios. Sunt curios, că ai intrat școlea în casă nebătut, să vedem pe unde ești. Hai să te văd. Domnule, stai puțin, mă apucă, dragi. Eu trebuie să... Doamne, vreau să vă arăt caseta. Ce au făcut concurenția trebuie să faceți dumneavoastră, da? Doamne, și noi avem casete educative, să nu crezi. Să o punem pe aia de la tăiatul porcului sau de aia de la înmormântarea lui măta, ha? Nu, uite, eu zic să vă uitați la caseta asta și să vedeți ce fac concurenții. Unde aparat?
Băgați-o ea într-o cameră de asta. Hai, tată, să mănânci. Haida, e pomană, cine a murit? E, nu-i pomană. Nu-i pomană, nu mănânc! Eu nu dau bani hoțelor! Nu mănânc. Păi nu ți-e foame, tată? Ce zici, mă? Păi nu ți-e foame? Bă, mi-e foame, dar până nu moare cineva, eu nu mănânc. Hoțelor! Nu vă dau niciun ban, hoțelor! Tată, uite, hai, stai aici jos, da? Așa, stai aici că plătesc eu, da? Da. Ai mai plătit tu odată și a doua zi mi-ai luat cârjele și l-ai vândut să scoți paguba. Bună ziua, cu ce vă servesc? Cu niște spălătură de vase, friptură împuțită ca de obicei. Hoților! Tată, te rog frumos să nu-l jignești pe domnul. Nici dânsul nu te-a jignit pe tine. Corect, mai ales că eu am o stimă deosebită pentru fosile. Vă ascult. Da, deci... Taci, mă, pe tine te ascult cu urechea dacă mai respiri. Doamna? Aș dori o supiță. O pentru doamna? Tataie, matale, o colivă, o lumânare, ceva? Te rog, scrie așa, o friptură. Iau-te la ce râvnește, o friptură. Dacă nu i-ați făcut pomana de 6 săptămâni, vedeți? Nesimțitule. Cristi, mamă, tu ce vrei să fac? 3 oale cu ciorbă, 2 cu supă, 16 fripturi cu 36 de garnituri și 64 de salate. Hoplea! Nu mai tu ești de vină, bă, nu-i mai da să mănânci atâta. Dacă acum arată cum arată, îți dai seama că nu împlini 6 ani. Bine, mă, atunci nu mai mi-aduce felul 2. Adun doar desert. 10 torturi. Tataie, matale... Nu, eu am mâncat, mulțumesc. Vezi că e 2000 de lei o scobitoare. Dă niște apă repede, mă, o tirăvii cu 2000 de lei. De repede. Cât costă apa asta? 5.000 paharul. Nu beui. Tată, uite-te cum te-ai stropit. Dă, Cristi, un șervețel. Nu mai sunt. Te rog să te abții, da? Dacă mi-e foame. E foame. Cu tine seamănă cu mâncatul. Te-am mâncat undeva să te măriți să faci monstru ăsta. Comanda dumneavoastră. Mulțumim. Opa! Era un copac aici jos în colț, într-un ghiveci. Mă, ce tu? Și pământul din ghiveci unde e, mă? Am crezut că e garnitură. Mă, să voi potolește-te cu mâncatul. Vă doresc poftă bună. Hai, tată, te rog, servește. Bine, dacă zici tu, iau și o bucățică. Cristi! Măi, potolește-te, mă, cu mâncatul, mă. Vroiați și voi? Bă, dar ești groaznic. Ospătar, nota că plecăm. Nota. Câte? 1.000.000 de lei! Hoțelor, vă reclam! Bine, mă, gata, mai tai un 0, na? Așa, da. Haide, unde-i portofelul să plătesc? Unde-i, mă, portofelul? Băi, nu te ruțe! Ia uite, mă, mi-am mâncat banii! Vai de capul tău, bă! Lasă că mai am eu în geantă bani. Unde-i? Unde-i geanta? Unde-i? Geanta. Bă, nu te rușine, mă, toți mă enervați și tu mă enervezi. Te reclam 100.000 o ciorbă, nu plătesc. Hoților, ce sunteți? Hoților, să știi că te reclam. Așa. Nu mai ai pe cine. Bun ospătar. Alo, bă, termin
Terminați, bă, cu scârțuielile și genetele, bă! Alo! Lasă, domne, vecinii în pace, sunt la ei în casă, pot să facă ce vor, ce ai cu ei? Da, mă, dar îmi face poftă, bă! Terminați, bă! Păi și care e problema? Care e problema? Ai nevastă? Păi da, ăștia face dragoste, că dacă se bătea, atunci am venea poftă de nevastă, înțelegi? Hei! Terminați-mă, bă, că chem poliția, chem televiziunea peste voi, băi! Lasă-l, domne, în pace, ce ai cu vecinii, domne, ești nebun, mai bine vezi de nevastă, dacă, uite, n-a venit de o oră, n-a venit de la bere. Păi de-aia mă grijuiază scârțâielile, bă, că vecinul meu nu e însurat, băi! Alo! Ieși-mă afară! Alo! Terminați-mă, băi! Bună seara la o nouă... asta, cum îi zice... Acolo unde vorbesc eu foarte mult de nu mai are nimeni loc de mine. Emisiunea Vecinii. Ce de cazuri, ce de certuri. Oh, ce-mi place. Dacă nu se ceartă între ei, eu mor. Moftic, dar și eu le sparg geamurile, doar se încaieră între ei, să-mi iasă și mie emisiunea bună. Dar să-i cunoaștem și pe invitații noștri de astăzi. De nu ți-o jumuli eu tot părul ăla de codobârlă împăiată. Bine ați venit. Cu ce vrei, fă? Să rămână. Vai, dar cu cine aveți probleme? Cu hepatita, cu nervii și cu ciuma asta. Pieptănaua și cu extinctorul. Ce vorbești, mă? Jumătatea lui Epsilon pe 2. De nu te-i mușca eu de fața aia de caricatură mototolită. O secundă, vă rog. Sunteți vecini? Taci, fă! Vezi tu când ieșim afară. Nu mă lasă asta, că te fac puzzle. Dar de ce v-ați certat? De unde a pornit totul? Are niște cârtițe idiote. Trec pe sub gard de la el, la mine în curte. Lasă-mă să termin ce am de spus. Mi-a făcut toată curtea numai mușuroaie și arată ca un cofrac de ouă. Din cauza ei, doamnă, are un prun la gard, prunele cad la mine în curte, fermentează, cârtițele mele le mănâncă, se îmbată și nu știu încotro să sape. Și pentru atâta lucru v-ați certat, vai. Mi-a turnat apă fiartă pe Flori. Acum niște flori acolo, câteva Flori, fie mea are 3 ani. Ce fac eu cu ea opărită? Pune gheață să egalizezi temperaturile. Poftim? Să-i pună gheață să egalizeze temperaturile. Dom'le, dar ce ai avut cu copilul dânsei? Am văzut un copil pe la mine prin curte și am crezut că e comunitar. De unde să știu că așa ceva poate să nască ca omul? Să înțeleg atunci că nu mai este nicio cale de împăcare? Nu. Atâta timp cât el trece în fiecare zi cu mașina de serviciu prin curtea mea. O secundă. Mașină de serviciu? Da. Nu, ce meserie aveți? Sunt buldozerist. E bine, și treceți cu mașina prin curtea doamnei? O singură dată am trecut prin curte, restul prin casă. Și deci nu puteți să evitați? Ba da. Cu condiția să nu mai zâmbească peste gard. Am avut curci, am avut porci, am avut găini. S-au sinucis cu groaza întipărită pe chip. Vai, ce lucruri nemai auzite, vai de mine. Mi-a omorât bărbatul. Cum așa? Domnule, cum așa? Era orb. Eu i-am redat vederea și a văzut cu cine s-a însurat. Vai să știți că eu abia mai suport. Vă rog frumos. Nu mai pot, îl distrug. O desfigurez. Vai de mine. Da, ține-te, domnule, de cuvânt dacă promis ceva. Da. Așa, gata, mulțumesc, gata. Mulțumesc foarte mult. Emisiunea s-a terminat, vă mulțumesc. Uitați-vă banii, stați așa, dumneavoastră și dumneavoastră. Așa. Hai, draga gazdă. Iar am avut
gură și proastă, a? Iată și noutățile muzicale din această Cum? E cineva în fața televizorului? Hai, mă bucur. Deci, noutățile Dar nu vrea muzică, vrea telenovele? Atunci mă supăr și în loc de celebra piesă New York, New York, o să-i pun un remix pentru telenoveliști, yes? Berceni, berceni. Dă prompterul mai sus să văd și eu cine cântă. Frank și Natra. Păi de Frank am auzit, dar cine e asta, Natra? Poate Naste. Deci, Frank și Naste din Berceni. Sunt foarte șocat, de ieri m-am mutat în cartierul minunat Berceni, Berceni. Asfaltul-i sărit, tramvaiul-i fixit, pe stradă unul m-a îmbrâncit. Berceni, Berceni, în fața ușii te taxează de lan și de bani. Dintre mașini dau năvală zeci de țigani, un zgomot imens și-un trafic intens. Aleargă 5 mașini pe sens, Berceni, Berceni, pe străzi cam povești, stau curve și pești, în virturi se captez în găști. Berceni, Berceni, și-n parc printre copaci e plin de aurolaci, sunt pui de daci. Berceni, Berceni. O piesă care nu face parte din seria Atomicului. Dau disc că-mi dau banii în plus dacă o prezentația. Tudor Gheo. Dar nu-mi place cum sună. Teodor George. Cool! Și corul Filarmonicii. Filarmonicile să le fie, că uite cum mă încurcă. Teodor George și unii acolo în spate. Vă las pe voi să deduceți despre ce români plecați în Spania la culet de căpșunul să cânte ei. Să culeagă o căpșună, dar când au ajuns acolo și-au văzut că n-au mâncare, și-au reluat obiceiul de cules din buzunare. Plânge Europa iară și le cere expulzare. Au nebunit românii, ori căpșuni cu lănțișoare. Au plecat și niște fete la o fermă în Alicante, înarmate cu poșete și tupeu de emigrante. Au avut ca salopete
paradă și tarlaua de căpșune era pe autostradă. Au nebunit spaniolii și-au rămas fără cuvinte. Iete câți bani are ăștia și voi vreți să fiu cu minte. Mi s-a sugerat să prezint în versuri, căci ca și mai culă. Ia uite. Săptămâna asta în versuri urcă 3 locuri în versuri, o piesă mișto în versuri ce va fi cântată în versuri. Asta n-a mai fost în versuri? Nu te aud în căști în versuri. E altă piesă în versuri, dar tot el o cântă în versuri. Hai să o ascultăm în versuri. Ce mă enervează în versuri? Nu mai pot să scap de versuri și atunci în versuri. A fugit vântul din țară, vântul. L-a luat jipul de la scară, vântul. Și-a fugit că-am dezbrăcat, doar 3 coturi și-a luat și valiza de sufat, vântul. Ziceai că pleacă pe front, că-a luat și banca de scont. N-a fost fraier, n-a fost ton, vântul. S-a croit vântul pe ducă, vântul. Cam de când a fost la ducă, vântul. Nu și-a soare nici copii, n-așa fondul femeii. A plecat când nici nu știi, vântul. N-a luat cu el niciun bec, dar și-a luat carnetul cec și ne-a zis o să mai trec, vântul.